Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi, pe 10 ianuarie, la o emisiune pe care foarte multă lume ar putea să o revadă după ce ea o se termine, pentru că în această seară ne-am pregătit împreună cu Gabriela Braniște să desprindem un pic această latură a alimentației, a spiritualității din parcursul ei, care nu devine unul productiv fiecarei ființe umane, și dimpotrivă să îi scoatem sau să băgăm mâna după aceia care vor să iasă la suprafața realității printr-o alimentație corespunzătoare ființei umane și printr-un factor spiritual care să-l ducă acolo unde este omului locul. Dragi prieteni, pentru că o să fie o emisiune foarte bogată în lucruri pe care Gabriela s-a pregătit prin mediul în care trăiește și a verificat foarte multe lucruri, cum de altfel am fost și eu să văd și am văzut bogăția lumii în care trăiește și renunțarea la acel confort social unde nu există de jur împrejur niciun fel de bec strălucitor al magazinelor, ci există doar murmurul lunii și bogăția naturii de acolo. Și plante, și faună, și floră, și miros, și tot ce vrei în apusenii de poveste, cum spune Gabriela. În această seară am zis să scoatem din acest mediu ceea ce Gabriela trăiește și să aducem la suprafață lucrurile pe care începem încet și noi să le introducem, să le incorporăm în mediul nostru, fiecare cu posibilitățile pe care le are, dar cine dorește să rămână cu funcțiile apte și sănătos și înăuntru, și la cap, și la suflet, atunci este în locul cel bun. Înainte să începem, vreau să vă prezint foarte pe scurt câteva lucruri pe care Gabriela le face, și anume acest canal de YouTube pe care îl vedeți acum pe ecran, unde Gabriela postează videouri care pot fi utile pentru oamenii care vor să se cunoască pe ei înșiși, cât și mediul, cât și natura, și foarte multe rugăciuni, ofrande și cantre care pot să fie necesare pentru oamenii care se întorc la ei înșiși și își potențializează funcțiile interioare. Ei bine, sunt foarte multe videouri la care vă invit să vă uitați și aici o să vedeți cam ce bogăție puteți să vedeți. Mulțumesc foarte mult pentru oamenii care vor avea întrebări în această seară și dacă sunt întrebări, vă rog foarte mult să le scrieți aici în chat și le vom lua în direct. Ulterior o să fie mai greu. Gabriela, îți mulțumesc foarte mult pentru darul tău de a te pune în slujba celorlalți și pentru studiile tale, pentru cercetările tale și investigațiile pe care le faci zilnic și mai ales pentru cunoașterea pe care o aduci tuturor aici și acum și în viitor. Bună seara! Bună seara! Am deschis un subiect pe care oamenii deja au început să fie activi aici în YouTube. Cum facem cu acest mister al medicinei străvechi? Că el s-a perpetuat prin foarte multe medii ca fiind de multe ori vegetarianism și vegan și diferite părți ale acestui trend care a devenit pentru foarte mulți un stil de viață și o propagandă care nu are la bază fundamentul ființei umane și hrana lui, și să ne întoarcem la adevărata hrană paleo-regească pe care foarte mulți oameni din trecut o foloseau, dar astăzi conceptele ei și fundamentele ei au fost pierdute. Ce ne poți spune despre acest mister al medicinei, al hranei pe care antichitatea o folosea? Scopul întâlnirii este demanipularea, demitizarea, demistificarea. Începe anul dragonului, în consecință tot ceea ce a fost eroare, iluzie, informație eronată va fi ars de ca și cum nu ar fi existat niciodată, iar populația, lumea, omul, se va ridica într-un adevăr. Motoul acestei întâlniri este: dacă celula
trăiește, tu trăiești. Am numeroase exemple și numeroase explicațiuni pe care le-am pregătit. Am la purtător tot ceea ce este necesar pentru a decripta cu adevărat conceptul de nutriție, pentru a decripta cu adevărat ceea ce reprezintă paleoparaantropologia. Se pare că vindecăm o maladie unică, senescența celulară și mitocondrială, care, atenție, se datorează hiponatremiei, adică nivelului scăzut de sodiu din plasmă. Maladia globală este degenerarea, îmbătrânirea prematură a celulei și mitocondriei, mutație datorată lipsei apei Kepler sau a patra formă a apei de la nivelul intracelular. În absența sodiului, apa părăsește celula, iar într-un teren secetos nu se va dezvolta niciodată viața. Omul se confruntă cu această secetă celulară și, deși acest subiect este cât se poate de nou pentru România, cu toate acestea eu voi încerca în această seară să le exprim în cuvinte cât mai simple. Deci omul se confruntă cu o secetă celulară și hiponatremie în condițiile în care primele forme de viață au evoluat în oceanul planetar sărat, în condițiile în care fătul s-a dezvoltat în apa sărată a mamei sale și în condițiile în care creierul plutește în apă și sare. Abordarea este paleogeriatrică, iar destinația este interiorul celulei. Subiectul este în sine mediul, așa cum de altfel ai spus. Medicina este mediul și mediul este remediul. Iar lema acestui puzzle, medicina este mediul și mediul este remediul, reprezintă medicamentul. Corpul uman este conceput să se vindece singur. În esență, medicamentul pe care omul din toate tipurile îl caută este în interiorul corpului, iar corpul în sine este medicamentul. Deci chiar corpul însuși este medicamentul. În sine, această cunoaștere extraordinară, această piatră filozofală, se găsește chiar în corpul uman. Diferența dintre oameni și zei este că oamenii caută încă piatra filozofală, sau tinerețe fără bătrânețe, iar zeii au descoperit-o deja. Întrebarea de 1.000.000 de euro care se naște din conștientizarea conceptului că în sine corpul se vindecă singur este: de ce sunt oamenii bolnavi? Dacă în sine corpul se vindecă singur, de ce oamenii sunt bolnavi? Maladia, degradarea, mutațiile, sarcopenia, incapacitățile fizice, mentale de orice natură au o cauză primordială din care rezidă un puzzle de cauze secundare. Cauza primordială este mediul. Mediul extern și intern. De aceea vă propun să pornim într-o călătorie, sper că nu am depășit cele 3 minute, într-o călătorie, ne teleportăm în 1850 alături de Louis Pasteur și Antoine Béchamp, Louis Pasteur de partea stângă și Antoine Béchamp de partea dreaptă, care au avansat idei diametral opuse despre boală. Pasteur a propus teoria microbului, concluzionând că microbul este cel care cauzează boala, iar Béchamp a susținut teoria terenului sau a mediului intern, concluzionând că boala cauzează microbul. Un lucru absolut extraordinar din tot ceea ce am cercetat de-a lungul timpului, teoria lui Béchamp a fost confirmată de Royal Raymond Rife prin conceptul particule polimorfice, Günther Enderlein prin conceptul protite, Wilhelm Reif prin conceptul bion, Herb Sanders care vindeca prin colostrul bovin, Robert Becker care vindeca prin electromedicină, Stanislav Burzynski, antineoplastonii, foarte interesant subiectul, Andrew Ivy, crebiozen, Gaston Essence, somatoida, de altfel este inventatorul somatoscopului, un microscop care studia sângele viu, atenție, viu, pleomorfismul somatoidelor, elementul de bază nemuritor al vieții. Cu toate acestea,
V-am prezentat o enumerare succintă, pentru că lista cercetătorilor de geniu este absolut infinitală. Cu toate acestea, teoria microbului susținută de Pasteur este teoria pe baza căreia s-a constituit întreaga medicină. Și aici, dacă îmi permiți, se naște o a doua întrebare de 1.000.000 de euro, vom face ceva bani în această seară, și anume, de ce oamenii sunt bolnavi în condițiile în care există medicină? Răspunsul este simplu, medicina nu oferă medicamentul. Pentru că, în esență, medicamentul este mediul intern și extern. Medicamentul mai este și mintea medicului, cum tratamentul este tratat pentru minte, ca mintea să fie ocupată cu ceva, dar nu este proces de vindecare. Dragi prieteni, după cum vedeți, Gabriela dăruiește foarte mult prin faptul că așa cum aveți fiecare mecanicul său la scara blocului de vă repară motorul la mașină și brațele când se strică, cam în același fel Gabriela s-a pregătit să fie un mecanic al celor unui om care vrea să fie sau să meargă pe un drum lung și să nu-și strice instrumentul de transport. Și din acest motiv am rugămintea ca aceste lucruri, dacă pot să fie de dumneavoastră verificate, ca să nu facem aici propagandă teoretică sau filozofică, ar fi un real succes pentru toată lumea să pună sub semnul întrebării aceste lucruri până când fiecare își poate alătura verificarea și să o facă proprie și personală ca să vadă că așa este. Că teorii sunt multe în lume și practicanți sau înțelepți mai puțin. Gabriela, legat de această cheie a mediului celular pe care foarte mulți o caută, procesul îmbătrânirii, cum poate practic mitocondria, care este uzina de energie a celulei, să fie reactivată, funcțională și să dăinuie mai mult timp decât a acelor oameni care nu se ocupă sau nu caută să știe despre ea nimic? Mitocondria a colonizat celula. Beneficiem de energie mitocondrială în condițiile în care mediul, adică celula, oferă condiții prielnice pentru ca mitocondria să producă în continuare energie. În consecință, ne întoarcem la nivel celular, pentru că celula este casa, este mediul mitocondriei. Am înțeles că medicamentul este mediul. De aceea vom vorbi despre celulă, pentru că destinația este celula. Ne teleportăm în 28 februarie 1953, când cercetătorii americani Watson și Crick descoperă lanțul vieții pe Terra. Sub forma structurii dublu elicoidale a moleculei de ADN, o spirală constituită din Delta, ce se întinde de la Pământ până în Alpha Centauria, cu capacitatea de a se replica în secvențe identice. Am descoperit, iată, secretul vieții, au afirmat cei doi cercetători americani, însă întrebarea care se desprinde este: cine a pictat cu atâta maestrie tabloul vieții în acidul dezoxiribonucleic? Cine este arhitectul de geniu care a melanjat cele 4 tipuri de baze, adenină, guanină, citozină și timină, într-o împerechere complementară și fidelă, care compune 3,5 miliarde de perechi, care dirigează orchestra întregii vieți de pe Terra? Cine este arhitectul? Nu este subiectul întâlnirii din această seară. Există răspunsuri la astfel de întrebări și voi oferi într-o emisiune pe care am intitulat-o Civilizația Ancestris și Memoria Viitorului, însă ne întoarcem la subiectul din această seară. Medicina spune: genele sunt cauzatoare de maladii. Se naște a treia întrebare de 1.000.000 de euro. Ce ne învață epigenetica? Epigenetica este știința care demonstrează că genele umane sunt determinate de mediu. Aici este punctul de la care România trebuie să pornească în ceea ce se numește medicină, nutriție, vindecare, tratare,
tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Deci, ca o metaforă, genetica este arcul, iar mediul lansează săgeata. Mediul și modul de viață încarcă arcul în orice moment. Mediul care nu se pliază cu modul în care ai evoluat poate elibera o săgeată care îți va fi fatală. Astfel, abordarea acestui subiect este paleoparaantropologică și paleogeriatrică, pentru că nu e așa, cei mai mulți oameni sunt bolnavi din pricina ignoranței. Apa, sarea și fotonii solari și lunari au constituit mediul primordial în care s-a creat viața. Când corpul omenesc s-a dezvoltat din specii cărora li s-a dat viață în apă, a fost moștenită și dependența de proprietățile dătătoare de viață ale apei. Rolul apei în organism nu s-a modificat de la crearea vieții din apă sărată și nici apoi în adaptarea ce a urmat la apă dulce, scrie Feridun Betmengelici în lucrarea Puterea vindecătoare a apei. Însă, despre ce apă este vorba? Este vorba, evident, despre apa inter- și intracelular. Acum se naște cea de-a patra întrebare. Avem în consecință 4 milioane de euro cu care putem construi o nouă omenire. Să vedem care face bingo în seara asta. Sigur. Se naște această întrebare, a patra întrebare, care este apa intra- și intercelulară? Aici este misterul pe care România trebuie să-l descopere. Sunt 2 ani de când vorbesc despre această apă structurată. Iată, liderul mondial cu autoritate în domeniul științei apei, liderul mondial, Dr. Mu Sik John, a dovedit în 1986 că apa cu molecule hexagonale are proprietăți medicinale vindecătoare. În lucrarea științifică Mediul apei moleculare, Dr. John demonstrează că procesul de îmbătrânire este o consecință a pierderii apei hexagonale din organism. În cartea Enigma apei și cheia hexagonală, Dr. John evidențiază pe baza cercetărilor de peste 40 de ani în domeniul științei moleculare că apa hexagonală sau apa Kepler se găsește în mod natural în diferite regiuni ale lumii, în mod special în acele zone în care oamenii trăiesc până la vârste matusalemice. Dr. Michael Tombach, în lucrarea Să trăim 150 de ani, recomandă consumul apei cu moleculă hexagonală. Kerry Cassidy, de la Project Camelot and Secret Space, dezvăluie că apa structurată, hidrogen 3 oxigen 2, este distilată de organism și că reprezintă apa care se găsește intracelular. Profesorul de bioinginerie a Universității din Washington, este vorba despre Gerald Pollack, absolut fascinant, susține că nu toată apa este hidrogen 2 oxigen, așa cum am învățat noi din manualele educaționale. În lucrarea Celulele, gelurile și motoarele vieții, Dr. Pollack explică modul în care funcționează o celulă. O mare parte din biologia celulară poate fi guvernată de un singur mecanism de unificare, este denumit tranziția de fază. Apa este absolut centrală pentru fiecare funcție a celulei și voi enumera doar câteva, pornind de la divizarea celulară, trecând prin construcția musculară și ajungând până la conducerea influxurilor nervoase. Punctul focal este reprezentat de faptul că citoplasma unei celule este de consistența gelului și nu a apei, deoarece în interiorul celulelor se găsește hidrogen 3 oxigen 2 și nu hidrogen 2 oxigen, așa cum am fost îndemnați să credem. Hidrogen 3 oxigen 2 este o substanță viscoasă, densă, încărcată electronegativ, cu proprietăți de înmagazinare și stocare a energiei. Gilbert Ling, biochimist și cercetător în fiziologia celulară, absolut fascinant, studiați-l, autorul lucrării Istoria ascunsă a revoluției fundamentale în biologie, a descoperit că apa din celulele umane nu este apă obișnuită ca hidrogen 2 oxigen, ci o substanță structurată și organizată.
Iată explicații extraordinare pe care le-am descoperit studiindu-l pe Dr. Ling. Corpul uman este format din 99% molecule apă, dar apa din celulele tale nu este hidrogen de oxigen, ci a patra fază sau forma apei, denumită apă cu moleculă hexagonală sau apă celulară. A patra formă a apei este denumită de echipa cercetătorului Pollack, despre care am amintit, zona de excludere sau EZ, deoarece se formează prin adăugarea strat cu strat de EZ, zonă de excludere, construind milioane de straturi moleculare după tiparul geometric al naturii. Și aici oferă un exemplu Gilbert, și anume, gheața nu se formează direct din hidrogen de oxigen, ci trece de la apa obișnuită la zona de excludere și apoi la gheață. Iar când gheața se topește, trecerea spre apa obișnuită include faze EZ. Deci, EZ este apa intermediară dintre gazos, lichid, solid, apa care comportă geometrii moleculare ce se constituie ca apă structurată sau ca apă cu moleculă hexagonală sau hidrogen 3, oxigen 2 sau a patra formă a apei. Iată. Aș putea continua, dar mă opresc, probabil am depășit cu mult cele 3 minute. Avem această secetă celulară pe care tu ai menționat-o mai devreme ca fiind o lipsă de sodiu în corp și se asociază foarte mult necesarul de sodiu cu clorura de sodiu pe care noi o avem sub formă de sare și este ea cea mai utilă formă de adăugare a sodiului în corp pentru că la spitale de urgență din lume, sodiu se adaugă în două forme, ori în clorură de sodiu ca ser fiziologic, soluție izotonică, 0,9% concentrație de sare în apă, ori ca sodiu brut în apă, fără clor, și se dă între 2 și 9% în funcție de caz. Mai este o altă formă de a se lua sodiu pe o cale mai rapidă, în afară de intravenos? Nu este o chestiune de a se lua sodiu. De ce primul ajutor într-o instituție spitalicească este o perfuzie cu apă sărată? Ne întoarcem la începutul emisiunii, când am înțeles că primele forme de viață au evoluat în oceanul sărat, când am înțeles că fătul s-a dezvoltat în pântecul mamei în apă cu sare, când am înțeles că în esență, creierul plutește în apă cu sare. Am evoluat în oceanul planetar, iar mediul pe care nu l-am mai putut păstra odată cu evoluția pe uscat, s-a păstrat în esență în interiorul nostru. Ajungem la explicațiune. Pentru a atinge acest subiect, sodiul, avem nevoie să înțelegem încă alte două elemente. Vorbim despre savantul român Henry Coandă, care a studiat timp de 60 de ani structura apei, a călătorit în lume, inclusiv în Valea Hunza din nordul Pakistanului. I-a luat 3 luni să ajungă până acolo, pe jos. Exact, denumită tărâmul nemuritorilor, unde oamenii trăiesc plini de vitalitate, lipsiți de boli, atingând vârsta de 140 de ani. Dr. Henry Coandă era convins că de apă depinde sănătatea omului și că apa este elixirul, unicul, care întârzie procesul de îmbătrânire mai mult ca orice alt nutrient, spune Henry Coandă. Deci, iată prima, unica și inegalabilă formă de nutriție este în sine apa. Însă despre ce apă este vorba? Ceea ce este extraordinar, ceea ce observă Dr. Henry Coandă și cataloghează ca fiind extraordinar, este faptul că în regiunea Valea Hunza, da, unde nu plouă, da, din regiunea Pakistanului, populația respectivă se hrănește cu apă, însă exclusiv cu apă de ghețar. Aceasta este prima idee. Și acum, atenție! Aceste părți ale ghețarilor nu au fost în contact cu niciun fel de sol. Atenție!
sau contaminate cu poluanți produși de activitățile umane. Acest lucru face ca gheața arctică să fie cel mai curat hidrogen de oxigen de pe Pământ, scrie The Guardian. Iar apa de ghețar se comercializează, atenție, acest lucru este absolut fabulos, fascinant, oamenilor bogați în exclusivitate, da? Se comercializează, cel puțin în acest moment, în cele mai luxury locații din Emiratele Arabe Unite. Acesta este elixirul cel mai scump, cel mai de preț. Scrie The Guardian. Bun. Însă nu este nevoie să fii bogat, să aparții unei grupări exclusiviste sau să trăiești în Emiratele Arabe Unite ca să dispui de cea mai pură apă din lume. Tot ce trebuie să faci este să urmărești cu atenție expunerea mea de pe canalul de YouTube de acum 2 ani cel puțin, da? În care explic cum se obține această apă de ghețar. Este apa structurată, apa pe care am înghețat-o și am dezghețat-o și aceste procese care au condus la modificări ale formei, fazele, sunt în esență apa structurată, adică ezul, adică apa cu moleculă hexagonală, adică apa vie, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Atât este de ușor. Această informație am început să ofer această informație în urmă cu 2 ani și se pare că de ea au beneficiat doar oamenii care au intrat în contact direct cu mine și care au înțeles cumva că există ceva mai mult decât le se spune în mass media. Care ar fi mediul de verificare al unui om care trăiește la oraș și adună apă de ploaie, o îngheață, o dezgheață, trece prin procesul de a face apă structurată și cum poate el măsura sau după cât timp poate măsura gradul lui de revitalizare, de sănătate? Prin ce criteriu poate să vadă asta? Da, întrebarea este excepțională, însă ea presupune o explicațiune care cu siguranță va depăși spațiul emisiunii. Într-adevăr, această apă de ploaie, care este preferată pentru a fi transformată în apă structurată, se colectează din zonele curate, în mod special. Însă cei care au participat la Academy al 5-lea creier în 2023 m-au surprins cu sclipirea lor. Au avut inspirația să achiziționeze tot soiul de aparaturi cu ajutorul cărora să verifice puritatea acestei ape. Apei de ploaie mă refer, iar acești oameni extraordinari se află în diferite orașe ale lumii. Deci oameni cu care am interacționat, care au participat la cursurile online de la Academy. Au măsurat această apă de ploaie și la purtător, da? Aceste experiențe au demonstrat că apa de ploaie, chiar și în orașele lumii considerate a fi poluate, este cu mult mai pură decât apa de robinet, apa de PET sau apa de izvor. Ceea ce a fost o descoperire absolut fascinantă. Sunt oameni care au înregistrat rezultate absolut extraordinare în funcție, bineînțeles, de genetică, de natura maladiilor, de mediul în care trăiesc. Tot ceea ce pot să spun este că în urma consumului acestei ape, celula învie. Și mă opresc aici. Practic, el accesează o nouă energie în corp, pentru că celula divizându-se apar noi valuri de energie pe care probabil nu are unde încă cum să le folosească. Și atunci un om, dacă nu este obișnuit să-și pună iscusința la bătaie și să afle toate metodele prin care să însănătoșească, poate să o facă doar cu apă?
Suntem 99, la nivel molecular, suntem 99% apă. Noi încă nu am înțeles că, în esență, acest lichid este constituit din două gaze. Noi încă nu am înțeles ce suntem cu adevărat. Însă, această sintagmă, cum că suntem 99% apă, este răspuns la orice întrebare. De fapt, această emisiune și emisiunile pe care eu le-am realizat, întâlnirile, cursurile în care am explicat, da, până mi-am dat sufletul oamenilor cât de importantă este apa, sunt de prisos. Este o vorbărie fără rost. Înclin să cred că nu există creier în România. Deci, înclin să cred că omul are nevoie de toată această explicațiune, de toată această liturghie. Se bate apa în piuă, suntem 99% apă. Am evoluat în oceanul planetar sărat. Ne-am născut, ne-am dezvoltat în pântecul mamei noastre în apă sărată. Creierul uman plutește în apă și sare. Sângele nostru este apă și sare. Oare cât ne mai trebuie? Am vrut să trec peste această idee, însă voi face cale întoarsă. Pentru că deși nu se vorbește în România despre apa structurată, încă nu se știe, de ca și cum România trăiește pe o planetă îndepărtată în cosmos. Ea nu este în conexiune cu ce se întâmplă în lume. Vorbim despre anul 1935, când s-a realizat prima descoperire a apei structurate, apoi 1986. Deci vorbim despre timp. Unde am fost în tot acest timp? Cu toate că nu se discută despre apa structurată în România, cu toate acestea, subiectul a început să prindă oarece contur, pentru că cineva cumva a înțeles că ar fi un subiect important. Dintr-o dată brusc, da? După această ieșire a mea de acum 2 ani, acest subiect al apei nu a mai fost într-atât de marginalizat. Până atunci nu se vorbea despre apă, nimeni nu vorbea despre apă, televizorul vorbea despre apă, ne spunea să bem cel puțin 2 litri de apă pe zi. Atât. A devenit un subiect, acest subiect al apei, un subiect extrem de abordat, da? În condițiile în care România se află după Revoluție, da? Centrată pe vindecarea prin puterea gândului. Însă, atenție, nu există scurt-circuit în creier, da? Nu există capacitate de creare a realității, de structurare, creare și menținere a unei rețele neuronale în absența apei și în absența sării. Despre ce creare a realității se vorbește? Bun. Conceptul de apă a început să se contureze de maniera în care trebuie să te hidratezi, da? Enumăr. Trebuie să consumi cel puțin 2 litri de apă pe zi, trebuie să combini tipuri de apă, atenție, anomalie, trebuie să energizezi apa, da? Deci, trebuie să consumi apă pentru mineralizare, atenție, anomalie, trebuie să bei apă cu pH neutru, atenție, anomalie, trebuie să bei apă filtrate prin diferite aparaturi, atenție, anomalie colosală. Deci, asta e deja o întrebare de încă 1 milion de euro. Nu visez, totuși. Decât până în Alpha Centauris, nu visez mai mult de atât. Să ne referim, de exemplu, la conceptul trebuie să consumăm apă pentru mineralizare. Nu vom analiza toate aceste anomalii. Vom demistifica și demitiza doar acest concept. Trebuie să consumăm apă pentru mineralizare. Ei bine, dacă rolul apei în organism ar fi fost cel de mineralizant, cu siguranță un pumn de pământ în cana cu apă ne-ar fi aportat toate mineralele de care aveam nevoie. Pornind de la această idee, da? Idee, da? De idiotia, începem să conștientizăm că apa este cea care aportă minerale, este o idiotia. Deci, pornind de la această idee,
începem să conștientizăm cu adevărat rolul apei în organism. Care este rolul apei? Adevăratul rol al apei în organismul uman, în condițiile în care nu apa este desemnată să aducă în corp cele 92 de minerale. Adică balaurul cu 92 de capete. Ce înseamnă balaur? Înseamnă Baal, adică balta, adică bolta cerului. În asemenea condiții, da, conceptul de hidratare începe să capete și pentru noi conotații deosebite. Pentru că suntem îndemnați să consumăm 2 litri de apă pe zi. Despre ce este vorba? Da? Deoarece apa comunitară, adică apa sărăcită, apa otrăvită, da? Apa contaminată, apa de robinet, apă de izvor și apă comercială, nu comportă structura moleculară hexagonală descoperită de acest cercetător. Atunci această apă va părăsi organismul uman, va părăsi rapid organismul uman, ducând cu ea și cele mai de preț elemente zămislitoare, cele 92 de minerale, și va deveni un intrus. Această apă comercială, apă comunitară, această apă la PET va deveni un intrus în organism cu care organismul va începe să se lupte. Deci, apa comunitară, apa de PET, apa comercială, da? Apa de izvor, da, ați auzit bine, apa de izvor, este deshidratantă. Iar conceptul de deshidratare și se usucă buzele la doamne. Deci, mă opresc imediat, mai am o singură idee. Deci, acest concept de deshidratare conduce la 2 anomalii. Prima anomalie. Cei 2 litri de apă comunitară contaminată, consumați zilnic, apa de izvor, apa de robinet, apa de PET, apa din aparaturi, nu contează, da? Acești 2 litri de apă consumați zilnic vor conduce la intoxicare cu apă, principala maladie planetară. Atenție! Este timpul ca în acest an al dragonului România să se trezească. Cea de-a doua anomalie este reprezentată de pierderea mineralelor. Această apă, da? Această otravă, te va deposeda pe tine de acești 92 de zei, 92 de minerale, fără de care nimic nu ar exista pe această planetă. Adică nici eu, nici tu, nici oamenii care sunt aici n-ar putea nici măcar să respire. Mai ales noi. Deci, pierderea mineralelor va conduce, da, indispensabile, da, va conduce la colaps. Aceste minerale indispensabile pentru realizarea funcțiilor metabolice, hormoni, enzime, mesageri chimici, pompe celulare, vitamine, etc. Și o singură idee, nu de alta, dar am 5 milioane de euro la purtător și unul citez, pentru această idee, da, care va fi absolut extraordinară pentru oameni, cu care pur și simplu le vom da aripi cu această idee. La cei care vor să le prindă. Da. A treia anomalie, piesa de rezistență, o reprezintă clusterii din apa comunitară. Da, pentru că suntem studenți în spiritualitate și știm despre clusteri. E bine, acești clusteri din apa comunitară, repet, apa comunitară este apa din pământ, apa de izvor, apa de robinet, apa comercială, apa din aparaturi. Deci, clusterii din apa comunitară nu reușesc să penetreze membranele celulare, micșorând eficiența funcțiilor metabolice. Deci, 2 litri de apă comunitară pe zi este un îndemn care conduce la intoxicarea organismului, stres oxidativ și îmbătrânire. Primul 1.000.000 de euro l-ai luat. Apei... Te rog. Primul 1.000.000 de euro l-ai luat. Deci consumul apei contaminate comunitare conduce la demineralizare și deshidratare. Ființa umană nu este deshidratată pentru că nu bea apă. Omul, indiferent de educația sa, știe că trebuie să bea apă. Oamenii din România beau apă.
ceea ce se întâmplă cu omul nu este pentru că el nu bea apă, omul este conștiincios. Omul este prezent, este conștient că trebuie să bea apă, dar nu știe că are apă. Pentru că există pseudo-specialiști, pseudo-antropologi, da, care vorbesc, da, câte în lună și în stele. Și vorba lui Zalmoxis, și multe capete de cititori în stele vor cădea. Dar evident că sunt foarte mulți oameni care vor să intre cu cizmele în rai, dar nu o să reușească pentru că au multe polițe de plătit pentru greșelile făcute în viața curentă, mai ales că oricine poate verifica când merge la baie prin propria urină că e substanțial de sărată și acolo putem să găsim și săruși minerale care se eliberează din celule și celulele se desaturează, se deshidratează și ulterior aportul cu o apă necorespunzătoare e de bun simț și logic că nu mai putem să mineralizăm. Iar acest proces al îmbătrânirii, cum l-a explicat și Gabriela, pentru cei care vor să dea 1.000.000 de euro, mai spunem niște lucruri și în emisiunile viitoare. Gabriela, ca să punctăm această, pentru că au fost niște lucruri pe care acum le-ai oferit în premieră pentru oamenii care vor să-și repare condiția și se vede că ești un mecanic foarte iscusit al celulei și mitocondriei ființelor umane, vreau să puțin să aducem la suprafață această abordare paleogeriatrică. Ce rol, funcție, proces are ea? Da. În primul rând, nu putem vorbi despre nutriție decât din perspectivă paleolitică, din perspectivă evolutivă. Evoluția ființei umana s-a realizat în era paleo. În consecință, din ce perspectivă, dacă nu din perspectivă paleo? În ceea ce privește acest concept de geriatrie, ei bine, dacă citiți definiția acestei științe, veți conștientiza că, în esență, unica maladie cu care se confruntă ființa umană este sarcopenea. Chiar dacă vorbim despre un copil de 13 ani, datorită faptului că el a pierdut apa structurată de la nivel celular, el este de 70-80 de ani ca vârstă biologică. Deci, ceea ce caută omul este această abordare paleogeriatrică. Și am înțeles în această seară că atâta timp cât oferi mediul intracelular, atunci vei oferi mediul prielnic pentru mitocondrie, ca această mitocondrie să producă ATP și să producă pentru tine această energie infinitară. Am câteva informații, cel puțin 3, foarte interesante. Când vorbim despre sarcopenee, despre senescență, despre îmbătrânire, da? Cu maladii, da? Acestea, senescența este cauza primordială, iar maladiile, da, sunt cauze secundare. Deci maladia, indiferent de numele ei, nu este problema numărul 1 al ființei umane. Nu. Maladia este o consecință a senescenței. Este o consecință a sarcopenei. Este o consecință a degenerării, pentru că în sine îmbătrânirea este degenerare. Iată, lipsa cronică a mineralelor organice face din ființele umane ființe suferind de hiponatremie. Când conștientizăm conceptul de hiponatremie, hiponatremia egal sarcopenee.
Lipsa sodiului organic are ca principală consecință pierderea apei structurate din interiorul celulei. Oameni buni, deci nu este vorba despre altceva decât despre menținerea apei în interiorul celulei. Aici este lupta. Și cu înțelegerea acestui concept se desfințează medicina alopată. Deci, medicina alopată, cine nu-i gata, le iau cu lopata. Deci, se desfințează efectiv. Sodiul este zeul suprem care reține, menține și cadrează apa la nivel intracelular și între celule. Pe măsură ce se pierde apa structurată, creierul se atrofiază, se degenerează. Deci nu există acest concept de hidratare în absența sodiului organic. Sodiul este mediul, este medicina, este medicamentul. Apa structurată are rol de a hidrata intracelular, interiorul celulei, pentru a crea, din acest sol celular, pământ fertil dătător de viață. Rolul sodiului este de a menține această apă structurată la nivel intracelular. Pentru că oamenii consumă acești 2 litri de apă pe zi. Oamenii se hidratează, da? Pentru că se vorbește, da, pretutindeni despre această hidratare. Însă, despre ce tip de apă este vorba? Deci, dacă noi am evoluat din structuri care au prins viață în ocean, în apă sărată, atunci care este apa de care avem nevoie? Apă oceanică, încă 1 milion de euro. Dar acea apă fiind soluție hipertonică, 3,5% concentrație de sare în apă, corpul nu poate tolera și cu toți am mai verificat, poate când o luam câte o gură de apă pe la mare, că poate să apară diarea. Acum, probabil puțin s-au întrebat care este motivația pentru care nu poate corpul să absoarbă atâta cantitate de sare deodată. Și explicația ar fi simplă, pentru că nu este obișnuit să absoarbă o cantitate foarte mare de sare, pentru că toate animalele de prin apele sărate nu se îmbolnăvesc de boli. Și asta putem verifica cu toții. Este un sistem de verificare. Un alt sistem de verificare... Slavă Domnului că există acest citrat de magneziu, pentru că, atenție, fiecare mineral din cele 92 de minerale care se găsesc în sare sunt săruri. Magneziul este o sare. Da? Calciul este o sare. Toate sunt săruri, toate mineralele sunt săruri. E bine, există tipuri și tipuri de magneziu, tipuri și tipuri de fier, tipuri și tipuri, da? Bun. Din fiecare mineral. Bun. Deci acest citrat de magneziu este absolut esențial, da? În menținerea defecației. Ori defecația este o altă problemă majoră cu care se confruntă populația. Într-adevăr, aici ne întoarcem la Paracelsus. Știi ce spunea Paracelsus, da? Îl lăsăm un pic pe Epictet, ne întoarcem la Paracelsus. Ce spunea Paracelsus? Că totul este o treabă. Tot ceea ce ingurgităm este o treabă. Doar doza face diferența. Depinde de cantitate. Depinde de cantitatea pe care o consumi. Deci, cumva, această cantitate, da, care face măsura în conformitate cu organismul tău, este cheia. Dacă consumi în conformitate cu necesitățile tale, atunci vei avea parte de un elixir. Da? Deci, unicul mineralizant, adică piatra filozofală pe care anticii au căutat-o în natură, deci anticii au căutat piatra filozofală în natură. Pseudospiritualiștii o caută acum în filozofiile, în lucrările anticilor, este sarea organică. Dacă dumneavoastră, domnile voastre, îl cercetați, de exemplu, pe Vasile Valentin, da? Din ordinul benedictin. Da? Deci este unul dintre marii filozofi. Veți vedea că tot discursul său este despre sare și despre săruri. Este despre sulf, este despre apă, este despre lumină. Da? Deci, în lipsa lanțului de minerale din sarea organică, atenție,
programul de degenerare și reconstrucție celulară este imposibil de realizat. Pentru că la fiecare 3-5 zile, celula gastrointestinală se reface. La fiecare 6 săptămâni, sub coasta ta dreaptă, ai parte de un ficat nou. La fiecare 4 săptămâni ai o piele nouă. La fiecare 3 luni, un nou sistem osos. La fiecare 2 ani ai un corp total nou. La ce vârstă? Deci, aproximativ la orice vârstă. Depinde de vârstă. Pentru că, spuneam, deci vârsta ta reală este vârsta mamei tale, la care se adaugă vârsta ta, pentru că vorbim despre vârsta mitocondrială. Deci, vârsta mamei tale și vârsta ta adun, deci 120 de ani. Te poți reface? Sigur că da. Dacă organismul uman este prevăzut cu un sistem extrem de complex de reconstrucție din temelii, din ce cauză se deteriorează, se degenerează? Da? Cu siguranță, aceste minerale sunt pilonii, esența, elixirul, God. Pentru că în absența acestor elemente, celula gastrointestinală, care caută să se refacă odată la 3 zile, caută acel element pe care să se sprijine, acel mineral din lanțul de minerale. Atenție! Nu consumăm magneziu separat, nu consumăm calciu separat. Nu. Avem nevoie de tot lanțul de zei. 72 de zei. Deci... 92. Pardon, 92 de zei. Deci, acea celulă gastrointestinală caută cu disperare acel mineral pe care se sprijină întreaga sa construcție. Și nu-l găsește în corpul tău. Cu siguranță, refacerea celulei gastrointestinale va fi amânată încă 3 zile, încă 5 zile. Cum se face? Cum să fii bolnav 1 an, 2, 3, dacă ficatul tău, da, se regenerează în totalitate odată la 6 săptămâni. Dar această regenerare presupune sprijin, presupune materie, adică minerale și constructori. Și, atenție, presupune proiectul, pentru că orice construcție se ridică după un proiect. Ei bine, proiectul original care se replică pentru tine este creionat de acest cap de citire care se numește apă structurată. În absența apei structurate, ceea ce se va replica va fi cu eroare. Deci, iată, avem nevoie să înțelegem că suntem apă și sare. Încă un motiv în plus la ceea ce a spus Gabriela, dragi prieteni, este că toate serviciile de urgențele se ocupă acolo unde sunt mai puțin de 2 ore de trăit, de pe orice colț al planetei acestea care respectă protocoalele medicinei alopate, infuzează toate intravenos săruri și minerale de diferite grade, sulfat de magneziu, sodiu, clorur de magneziu, glucoză, vitamine și alte lucruri care pot să-l facă pe om să-și revină încât să mai fie capabil să trăiască și să nu se ducă la Dumnezeu la spital. Și atunci această infuzie este chiar de bun simț să ne pregătim cu toți sau să prevenim să nu ajungem acolo și să le luăm pe orice cale, fie prin băi, fie prin substanțe lichide, solide, care conțin minerale esențiale și naturale. Și acum o să o rugăm pe Gabriela să ne dea câteva surse pe care le putem avea la îndemână, de unde să tragem aceste minerale pe care să le punem în structura acidului dezoxiribonucleic încât să producă mai departe viață și să nu se oprească din matricea din care el este făcută. Avem așadar nevoie de această apă structurată, hidrogen 3, oxigen 2. Am înțeles astăzi
în 10 ianuarie 2024 că la nivel intracelular noi suntem constituiți din hidrogen 3, oxigen 2, care este a patra formă a apei. Această apă se obține fie prin înghețare și dezghețare, prin EZ, se obține din fructe și legume paleoregești. Această apă structurată există în laptele viu și există în grăsimi vii. De asemenea, în acest lapte viu, orice tip de lapte, nepasteurizat, vă rugăm. Cu condiția ca el să fie viu. Vom găsi cele 92 de minerale, cei 92 de zei. În plus, acest lapte viu este îmbogățit cu o cantitate considerabilă de sodiu, pentru că mama va oferi puiului său un mediu steril și o imunitate de o asemenea manieră încât să îl susțină pe tot parcursul vieții. Deci, elixir de viață lungă este laptele viu, care conține cele 92 de minerale. Nu putem vorbi despre sarea rocă. Cu siguranță nu despre sarea rocă este vorba. Cu siguranță nu este vorba despre sarea din comerț. Vorbesc despre sarea organică. Ne întoarcem la începutul emisiunii, când spuneam că am evoluat în oceanul planetar sărat. Nu doresc să ne orientăm către o direcție care ar părea publicitară. De aceea fiecare ființă umană cu creier, da, va înțelege despre ce tip de sare este vorba. Dacă noi am evoluat în oceanul planetar sărat. Aceea este sarea organică, care, bineînțeles, se va dizolva, se va transforma, da, într-un elixir, da, la care participă cei 92 de zei, adică în această apă pe care noi o consumăm. Și, atenție, Paracelsius, da, nu este o chestiune de cantitate, este o chestiune de raport între ceea ce ești tu unic, cum simți tu, care este nivelul corpului tău și produsul respectiv. Și este valabil pentru orice consumăm. De altfel, Moș Ion spune, mai puțin e mai mult. Și mâine este o zi, spune Moșonul. Deci, iată, este un proces. Atenție însă, suntem consumatori de elixir, pentru că acesta este elixirul, da? Deci, și cei de la Harvard vor dori să aibă la dispoziție o astfel de emisiune. Așa cel puțin îi place Moșonului să glumească. Atenție însă, acest elixir pe care noi îl consumăm, apă structurată și sare organică, adică obținem balaurul cu cele 92 de capete. Deci apa structurată și sarea organică va constitui balaurul cu 92 de capete, adică balaurul, adică balta cerească, da? Și, da, ne va conduce în această dimensiune extraordinară care este păstrată în folclorul românesc, dintr-o intuiție, dintr-o logică de bun simț absolut extraordinare, și anume sarea în bucate. Acesta este mesajul sării în bucate. Aici este tot misterul paleo-para-antropologic. Aici este misterul tinereții fără bătrânețe și a vieții fără de moarte. Însă, la acestea se adaugă regimul paleo-regesc și circadian. Pentru că avem nevoie să ne hrănim cu lumină, pentru că avem nevoie să ne mocirlim,
pentru că avem nevoie să realizăm defecația terțiară în condiții paleoregești. Deci, atenție, totul funcționează cu condiția să respectăm regimul paleo și circadian. De altfel, dacă îmi permiți, voi lansa subiectul pe care îl vom aborda în întâlnirea viitoare. Am ales un subiect care se va aborda pentru prima dată în spațiul paleoparantropologic românesc, dacă există un astfel de spațiu. Îl creăm noi. Și anume, exact, oxigenul activ și electricitatea statică acumulată reprezintă cauza tuturor bolilor. Este pentru prima dată în România, când după ce s-a discutat despre brocoli, se discută despre nutriție, despre combinarea apelor la PET, da? Este timpul să mai vorbim și despre altceva, este timpul să punem în discuție concepte care sunt practice, aplicabile, cu rezultate imediate, la îndemâna oricui și care să confere susținere omului în reconstruirea sănătății. Aș vrea să aduc o verificare pentru cei care vor să o verifice a faptului că cei care încă mai consumă apă de la PET o să sesizeze cu stupoare, dacă sunt atenți la papilele lor gustative și la deshidratare, că aproximativ în 15-30 de minute după ce bem o cană de apă de la PET, ni se face din nou sete. Și o să las spre înțelepciunea domnilor voastre să vă întrebați de ce după ce ai băut o astfel de apă la PET ți se face sete și de ce nu ți se face sete după ce bei o apă structurată, hexagonală. Rămâne să verifice fiecare care își poate observa bunul simț. Gabriela, aș vrea în final să punem puțin accentul pe partea de mediu care mediu, ca fiind medicamentul repunerii în funcțiune a microbiomului și a tuturor bacteriilor care ar trebui să fie active și să fie alerte încât să nu mai se dezintegreze și să se fosilizeze în corp bucăți de țesut uman care au fost zămislite să îl țină pe om viu câteva sute de ani din cercetările mele, așa cum trăiau oamenii în antichitate, chiar mii. Dar pentru că astăzi nu mai sunt expuneri și nici nu au voie să fie expuneri din acest fel, pentru că automat orice regim social din lume întrerupe pensia la 120 de ani, am putea să vedem ce ar putea să facă oamenii ca să își creeze un mediu unde reușește fiecare încât să refacă structura microbiomului și a bacteriilor înțelepte și străjere din corpul lor. Îți spun sincer că nu mă așteptam la o astfel de întrebare. Răspunsul va fi șocant, dar într-adevăr ne va unge sufletul, pentru că avem nevoie de acest adevăr. În primul rând, suntem devorați de mucegaiuri. Nu știu dacă ai observat, dar noi suntem un sistem închis. Pentru noi există interior și exterior și acest interior se află în întuneric și umiditate permanentă. Îți spuneam despre conceptul întunericul întinerește. Această întinerire a întunericului reprezintă, de fapt, proliferare. Înainte ca un corp uman să fie devorat de paraziți, natural și sintetici, primul inamicul numărul 1 al interiorului ființei umana este mucegaiul. Mucegaiul, paradoxal, se formează din apa care nu a reușit să penetreze membranele celulare, este apa care rămâne în afara celulei. Această apă efectiv băltește, această apă care este înțesată de mizerii, intră în putrefacție.
Primii care se formează într-un astfel de mediu sunt mucegaiurile. De altfel, cei care au curiozitatea să studieze momentul apariției penicilinei vor observa că, în esență, bacteriile profesorului au fost distruse de un mucegai format în jurul unei portocale aflate la câțiva metri distanță. Aceste enzime pe care noi le căutăm și care le dorim cu ardoare pentru că, în esență, sunt constructorii care ne țin în viață. Dacă aceste enzime nu există, nu este nimeni acolo să prelucreze hrană pentru tine, nu există absorpție. Dacă nu există absorpție, nu există hrană pentru creier, pentru niciun organ. Dar aceste enzime pe care noi le căutăm sunt, în esență, distruse de aceste mucegaiuri. De aceea am propus mocirlirea și traiul într-un mediu paleoregesc. Și când mă refer la mediul paleoregesc, mă refer la un mediu în care omul să fie în simbioză cu animalul care, paradoxal, este astăzi mult mai sănătos decât el. Animalul are, din constructul său, anticorpii necesari pe care îi lasă moștenire, are o imunitate extraordinară pe care ți-o oferă cu generozitate în produsele sale. Însă și mediul în care trăiește animalul, mă refer în mod special la animalele domestice, mă refer în mod special la capre, pentru că aceasta este experiența mea. Are 9 capre, nu? Da, 9 căprițe. Este absolut extraordinar ce se întâmplă cu microbiomul tău atunci când ai posibilitatea să mergi desculți în pădure pe urmele animalelor sălbatice. Pentru că există un puzzle al naturii, da, absolut extraordinar, pe care îl descoperim, de exemplu, la mari filozofi, da, la spagiriști, care explică ciclurile circadiene, explică toate aceste lucruri. Deci, atunci când animalele realizează un schimb de microbiom, animalele merg pe aceste cărări bătute din perspectiva în care ele fac eșanj, fac schimb de microbiom. Ei bine, dacă tu mergi pe acolo, trebuie să știi că vei avea la purtător acele bacterii benefice, bacteriile prielnice care te vor ocupa, te vor coloniza și care vor reprezenta scut pentru tine. Dacă există un virus, există forme infinitale, mii, parazitare, ei bine, bacteria benefică vor spune acestor forme parazitare, acestor virus, scuze, aici este ocupat. Pe aici nu se trece. Pe aici nu se trece, exact. Mulți oameni sunt curioși cum își pot crea ei un astfel de mediu prin care să își facă acești anticorpi și acești străjeri în corp, unde să reușească să rămână vii în fața intemperiilor care apar sub straturi de virus sau bacterii sau fungi care se creează datorită lucrurilor procesate și plastificate care, după cum vedem, fosilizează și aduc celule care mor într-un sistem alert în corp și după aia apare ca un țesut inert care începe să atârne și ne întrebăm cu stupoare ce facem, de nu mai pot să mai alerg, să mai gândesc, pentru că creierul când gândește îl consumă energie care în principal vine din grăsimile pe care le luăm, care după aia nasc glucoza pe care dacă nu o facem sau nu o secretăm suficient, creierul nu are suficientă putere de raționalizare, de memorie, de concentrare și se pierd și funcțiile cerebrale, iar la unii, din păcate, ajung și la boli neurodegenerative dacă nu reușesc să-și refacă prin mecanicul celulei care se numește Gabriela Braniște și nu se uită la videourile ei pe care le aveți aici pe
ecran pentru că vreau să le pun din nou ceea ce tu faci cu foarte multă pasiune și cu o dorință de a fi activă la oamenii care își doresc să aibă o autocunoaștere de sine și să vadă ce putere este zămislită în ființa umană. Aici găsiți și meditații, și rugăciuni, și cantre, și invitații la diferite tabere și proiecte pe care Gabriela le face și online și fizic și în aceeași măsură, așa ca o temă nouă pe care tu probabil până acum nu ai menționat-o, dar o să o fac eu publică pentru tine pentru că am testat-o, că ai fost generoasă în cadourile pe care le-ai făcut, și anume faptul că Gabriela mai nou are și un sistem de ajutare al celulei umane prin niște ierburi pe care le face plecând de la pelină, tătăneasă, nucă neagră și multe altele, distilate sau nedistilate, și le pune în diferite forme pentru a fi un mecanic desăvârșit sau, cum spuneau în trecut oamenii, un magician al celulei umane. Gabriela, îți mulțumim foarte mult pentru ceea ce ne-ai dăruit în această seară. Un ultim lucru, dragi prieteni, dacă vreți, și văd că deja că vreți, că ați pus multe întrebări aici, la ceea ce scriu acum în YouTube sunt două canale de Telegram pe care vreau să le las linkurile pentru cine dorește să ceară, nu știu dacă toți sunt acceptați, asta rămâne să aflați. Sunt două canale pe care Gabriela postează lucruri foarte interesante pentru cei care vor să aibă parte de autovindecare și să învețe procesele prin care pot să ajute și pe ceilalți. Și în ultimul rând face și niște emisiuni cu voce pe care le face, știam că le faci seara la ora 19, nu mai știu acum dacă le-ai mai făcut în ultimul timp, dar știam că le faci la sfârșitul anului 2023. Poate ne spui tu mai multe. Da, am oferit oamenilor și mi-am oferit și mie această posibilitate de a ne aduna, pentru că este foarte greu să penetrezi mediul online, mediul public, care este pur și simplu invadat de pseudocunoaștere. De aceea am creat aceste două grupuri în care expun informație gratuită și mă întâlnesc cu oamenii de 2-3 ori pe săptămână în aceste grupuri. Este un grup de Dreaca Geneticrisocomase, unde vorbim despre istoria genetică a poporului român, și un grup Moșon, medicina este mediul și mediul este remediul, în care eu ofer pur și simplu oamenilor, celor care au nevoie, informație. Întâlnirile sunt absolut gratuite și probabil că vor rămâne, nu știu pentru cât timp, în funcție de timpul meu, de energia mea. Aceste întâlniri sunt de altfel dezbateri și expunere de informație practică, aplicabilă, de folos. Acolo nu este filozofie. Da, sunt două grupuri constituite pe Telegram în care oamenii sunt bineveniți cu siguranță. Da, linkurile le-am pus în YouTube, le aveți acolo, dați un request și o să primiți acces înăuntru. Gabriela, o să mai facem astfel de simpozioane, adică mai exact o introducere într-o lume nouă, așa cum spuneai tu, de secolul 50, care am dorit să fie pentru aceia care într-adevăr vor să fie cu un pas în față și nu aceia care încă se mai uită la pisicuțe și cățeluși care cad de pe diferite birouri pe TikTok sau pe Google, ci pentru aceia care într-adevăr fac eforturile necesare să fie oameni demni și responsabili cu propria lor viață pe care au primit-o și le-a fost dată, și dacă într-adevăr vor avea grijă de viața lor ulterior, pot să fie capabili să aibă grijă și cu responsabilitate de viața altora.
Gabriela, îți mulțumesc foarte mult pentru mărinimia ta și pentru bucuria pe care tu o ai adunând, strângând, verificând, practicând și dezvoltând un sistem benefic condiției românești și în viitor, poate și internațional din 2024 și mai sus, să rămâi în forță, să rămâi puternic, înțeleaptă și să strângi, pentru că toți care te cunosc au nevoie așa însetați și probabil pentru ei ești o apă hexagonală spirituală și pentru asta îți mulțumim cu toții. Mulțumesc și eu. Dragi prieteni, o seară bună și o să ne mai vedem pe aceste meleaguri și virtuale și poate contopim și ceva fizic împreună în acest an ca să ajungem și în casele oamenilor mai îndeaproape. La revedere, prieteni! Mulțumesc foarte mult, Gabriela! Multă sănătate! La revedere!